Salutare tuturor și bine ați venit pe canalul de YouTube BetterMe. Astăzi vin la voi cu o întrebare. Vi s-a întâmplat să nu reușiți să ajungeți cu banii de la un salariu la altul? Mie mi s-a întâmplat de foarte multe ori acest lucru și când aveam un salariu mai mic și când salariul a crescut. Practic nu reușeam să mă descurc cu banii, știam când, ce venit am, ce salariu am, știam când primesc banii, dar până la următorul salariu nu mai rămânea niciun ban. Mai mult decât atât, nu reușeam să mă încadrez să ajung până la următorul salariu pentru că îi cheltuiam foarte repede. Și nu doar mie mi s-a întâmplat acest lucru. 70% dintre români nu reușesc să ajungă de la un salariu la altul. Dacă răspunsul tău la întrebarea mea este da, atunci urmărește-mă în continuare să vezi ce soluții am găsit, poate va fi de ajutor și pentru tine. Așa cum te-am obișnuit, o să îți arăt efectiv într-un Excel, pentru că știi că mie îmi place foarte mult să fiu organizată și să pun totul într-un Excel, să-mi centralizez totul, cum procedez eu astfel încât să nu mă mai trezesc cu astfel de surprize, să nu mă mai trezesc la final de lună că nu mai am niciun ban sau că nici măcar nu ajung până la finalul lunii și am cheltuit deja toți banii. Dacă ești nou pe canalul de YouTube BetterMe, atunci te invit să te abonezi și să te alături comunității BetterMe. Iar pe membrii comunității îi rog să lase un comentariu, să ne spună tuturor ce soluții au găsit ei, ce anume au implementat, astfel încât să se organizeze mult mai bine cu banii și să țină în frâu cheltuielile. La început credeam că nu reușesc să mă descurc cu banii și să ajung de la un salariu la altul pentru că nu câștig suficient. Însă doar mă mințeam, pentru că cu cât salariul a început să crească, cu atât și cheltuielile mele au crescut. Adică eu practic m-am relaxat, știam că am mai mulți bani, prin urmare am început să cheltuiesc din ce în ce mai mult. Și dacă m-ar fi întrebat cineva ce cheltuieli lunare am, aș fi putut să-i răspund în felul următor. Am de plătit chiria, am de plătit utilitățile, trebuie să plătesc curentul și gazele, am de plătit factura la telefon și întreținerea și cablul și internetul mai am de achitat. Însă, dacă m-ar fi întrebat cineva, ok, dar cu restul de bani, ce faci? Câți bani îți rămân după ce achiți toate aceste obligații pe care le ai lună de lună și cât te costă combustibilul, cât te costă mâncarea și ce alte cheltuieli mai ai tu? N-aș fi știut să răspund pentru că nu eram deloc disciplinată. Pur și simplu nu știam pe ce cheltuiesc banii, nu știam cât mă costă mâncarea lună de lună, deși cumpăram mai mult decât îmi trebuia. Și, mai mult decât atât, mi se întâmpla să rămân fără bani cu o săptămână înainte de salariu și făceam un lucru foarte rău. Și anume, foloseam banii altcuiva, și anume banii băncii. Foloseam un card de credit sau un overdraft. Pentru împrumutul pe care mi-l acorda banca, eu trebuia să plătesc dobândă, adică alți bani. Însăpam groapa singură și mi-era foarte greu să mai ies din acest cerc. Practic, lună de lună mă confruntam cu această problemă, mergeam de la o lună la alta cu aceste datorii și nu știam ce am de făcut. Cum anume pot să ies eu din acest cerc vicios și ce anume aș putea să fac să îmi fie mai bine? Dacă și tu îți pui această întrebare, înseamnă că ești pe drumul cel bun. Înseamnă că ai conștientizat că ai o problemă și că ești în căutarea unei soluții. Soluția a fost destul de simplă. Am făcut un tabel în care mi-am notat toate cheltuielile pe care le-am avut la nivel de zi. Și la final de lună am centralizat totul. Așa am descoperit câți bani cheltuiesc pe mâncare, câți bani cheltuiesc pe transport și cât înseamnă asta din bugetul meu lunar. Am mers mai departe și am vrut să văd și ce înseamnă asta la nivel de an, pentru că ai putea să ai surprize. Surpriza mea a fost să descoper cât de mulți bani plăteam pe cafeaua pe care o cumpăram. Treceam în fiecare zi în drumul meu spre serviciu, pe lângă o cafenea, știți voi, sirena aceea cu două cozi, și îmi cumpăram o cafea. Plăteam aproximativ 20 de lei. Acum, sincer, nici nu mai știu cât costă cafeaua acolo, pentru că nu am mai trecut pe acolo, am ceva mult mai important de făcut cu banii mei. Și plăteam în fiecare lună aproximativ 400 de lei pe cafeaua pe care o cumpăram de acolo și am avut o mare surpriză să văd că la nivel de an am cheltuit 4800 de lei doar ca să-mi iau în fiecare zi cafeaua de acolo. Mi se pare o sumă uriașă. Acum nu aș mai cheltui banii în felul acesta și am alte gusturi în privința cafelei. Deci nu am mai trecut pe acolo și nici nu știu cât mai costă cafeaua.
Dacă ți se pare dificil să îți monitorizezi totul pe un calculator și nu deschizi în fiecare zi calculatorul, atunci poate te-ar ajuta pur și simplu o foaie și un pix și o pui undeva la îndemână, într-un loc pe unde treci în fiecare zi, cum ar fi o poți lipi de ușa frigiderului cu magnet. Sigur o să vezi lista aceea cel puțin o dată pe zi. Seara, la final de zi, îți poți nota acolo ce cheltuieli ai avut. Adică pur și simplu trebuie să îți păstrezi chitanțele pe care le-ai primit sau, dacă ai plătit cu cardul, să te uiți pe extrasul de cont și să vezi câți bani ai dat tu și pe ce anume ai plătit banii respectivi. Nu este foarte greu și mai mult decât atât, odată ce începi să te obișnuiești cu ritmul acesta, o să vezi că o să îți intre în reflex să faci acest lucru. Mai mult decât atât, începi să devii mult mai disciplinat și când vezi că se îngroașă gluma și suma începe să crească din ce în ce mai mult, devii mai ponderat. Începi să te gândești că poate ar fi bine să mai renunți la unele lucruri pe care te-ai obișnuit să le cumperi sau să le cumperi mai rar. Evident, asta nu înseamnă să te înfometezi sau să treci în extrema cealaltă în care să nu mai cheltuiești deloc. Dar trebuie să fii ponderat și mai mult decât atât, trebuie să cunoști ce limite ai. Pentru că dacă nu știi ce limite ai, o să cheltuiești până când o să vezi zero în contul tău de salariu. Kiyosaki spunea în cartea lui că ar trebui să te plătești pe tine primul și vă spuneam într-un video anterior că nu sunt neapărat de acord cu această replică, din pricina faptului că este posibil ca suma pe care tu o aloci pentru tine să nu fie una realistă, adică să fie una prea optimistă, prea mare și până la final de lună să nu-ți mai ajungă banii sau să fie una prea mică și să-ți rămână mai mulți bani, bani pe care îi vei cheltui ulterior pe lucruri care nu-ți sunt neapărat utile. Prin urmare, până la ajunge să te plătești pe tine primul, trebuie să faci o lună, două, trei bugetul în fiecare lună și să vezi efectiv câți bani poți trimite tu spre economii pe care ulterior să-i trimiți în investiții. Pentru că nu e bine nici să cheltuiești excesiv, mai ales că acum suntem într-o epocă a consumului. Toată lumea, televizorul, mass media, Facebook-ul, toată lumea ne împinge să cumpărăm diverse lucruri. Și este foarte greu să rezistăm acestei tentații. Dar nu este bine nici să ținem banii la saltea sau la pușculiță, pentru că ei se vor devaloriza. Prin urmare, sfatul meu este să îi investești. Știi prea bine că am mai spus asta de foarte multe ori, înainte să te apuci de orice investiție, trebuie să te documentezi foarte, foarte bine, pentru că tu ești stăpânul banilor tăi și deciziile pe care tu le iei sunt în responsabilitatea ta. Deci nu este bine să faci ce fac ceilalți sau să mergi pe mâna altora, trebuie să te informezi tu pentru tine, pentru că dacă lucrurile nu vor merge bine, tu vei fi responsabil pentru lucrurile care ți se întâmplă, chiar dacă vei fi tentat să dai vina pe altcineva. O altă surpriză pe care am avut-o și de care am uitat să spun este cea legată de prețul pe care îl plăteam pe prânzul mâncat la serviciu, la cantină. Plăteam destul de mulți bani pe o mâncare care nu era neapărat extraordinar de bună, dar era ușor, era mult mai ușor decât să mă mai ocup acasă să pregătesc prânzul, să îl iau la pachet, preferam doar să merg acolo și să mănânc la prânz, mâncarea era deja caldă, era deja servită și nu mai necesita un efort suplimentar din partea mea. Însă când am văzut câți bani plătesc pentru acest serviciu care nu este chiar la cel mai bun standard, atunci am spus că este cazul să pun stop și să îmi aloc diferit timpul și să-mi pregătesc eu un prânz de acasă și astfel să economisesc o sumă importantă de bani. Mai mult decât atât, auzi în toate părțile cât de mult a crescut inflația. Inflația te afectează, în primul rând, dacă consumi foarte mult. Dacă mergi foarte des la supermarket și cumperi diverse lucruri, este posibil să fii mai afectat de inflație față de cineva care este mai riguros cu cheltuielile pe care le are. De asemenea, o altă modalitate prin care am reușit să economisez destul de mulți bani a fost să merg la cumpărături cu o listă de cumpărături foarte clar făcută de acasă. Exact ce am nevoie să și cumpăr și să nu mă abat foarte mult de la acea listă. Un alt lucru bun pe care l-am făcut a fost să îmi fac un meniu săptămânal. Așa știam de la început de ce alimente am nevoie, astfel încât să nu cumpăr cu mult în plus și apoi să arunc. Practic, bani irosiți aruncați la gunoi. Lucru pe care înainte îl făceam destul de des. Mergeam la cumpărături, mă uitam în stânga și în dreapta, oferta era atât de mare încât nu mă puteam abține și cumpăram din toate felurile, cumpăram foarte mult. Evident că nu aveam cum să consum atât de mult, prin urmare o mare parte din mâncare ajungea la gunoi. Pe lângă partea morală a problemei, că nu este deloc ok să aruncăm atât de multă mâncare, mai era și partea financiară, că practic aruncam banii la gunoi. Și știți care este opinia mea despre bani? Că banii practic
practic reprezintă o parte a vieții noastre și că îmi place să evaluez ceea ce cumpăr în zile. Câte zile sau câte ore de muncă mă costă pe mine un anumit produs? Merită să-l cumpăr sau nu? Așa că vă invit să vedeți cum arată organizatorul meu de buget, cum îmi place mie să-i spun. Și în cazul în care vi se pare util și considerați că v-ar ajuta dacă l-ați folosit și voi, lăsați-mi un mesaj și promit că o să vi-l trimit și vouă cu mare drag. Așa arată organizatorul meu de buget și o să vă prezint un pic cum este el construit. În primul rând, am făcut o organizare la nivel de zi, pentru că nu o să mai ținem noi minte la final de lună ce anume am cumpărat pe 3 sau pe 4, câți bani ne-a costat mâncarea la prânz sau ce alte cheltuieli am mai avut pe parcursul lunii. De multe ori, cel puțin la noi în casă, ne punem problema, ok, am plătit curentul, am plătit gazele, am plătit rata, dar unde s-au dus ceilalți bani? Ce s-a întâmplat? Unde am cheltuit atât de mulți bani? Și nu știm să ne răspundem pentru că este foarte greu să ne mai amintim atât de multe lucruri. Unde anume s-au dus banii noștri, pe ce anume am cheltuit. Tocmai de aceea este mult mai ușor să ținem evidența la nivel de zi. Vă spuneam că în cazul în care nu este foarte la îndemână să vă notați pe un calculator în Excel, puteți pur și simplu să folosiți o foaie, să vă faceți eventual un tabel și să o puneți pe ușa frigiderului cu un magnet și să vă notați acolo la finalul zilei ce cheltuieli ați avut în ziua respectivă. Eu, să-mi fie mai ușor să le organizez și să le monitorizez, am preferat să le împart pe mâncare, combustibil și alte cheltuieli pe care le am pe parcursul zilei. Aici sunt comentariile pe care le-am lăsat eu luna aceasta. O să le șterg astfel încât în cazul în care doriți acest Excel să fie nou și proaspăt pentru voi, o să le șterg. Și, cum v-am spus, îmi notez în fiecare zi. Merg la cumpărături pe întâi și cumpăr de mâncare, de exemplu, atunci o să notez valoarea bonului aici, cât anume am plătit la supermarket. Alimentez mașina în ziua în care fac plinul de carburant, îmi notez în fișier de cât anume am alimentat. La fel, păstrez bonul și îmi notez suma respectivă sau mă uit pur și simplu în cont să văd câți bani au plecat la benzinărie. Sau mă uit pur și simplu în cont să văd câți bani am plătit la benzinărie. Mie îmi place foarte mult să plătesc cu cardul și de cele mai multe ori nu prea am bani cash. Partea bună atunci când folosești un Excel este că sumele se adună automat. După cum puteți vedea aici, aici se adună partea de mâncare pe care am plătit-o pe mâncare sau la supermarket. Și pot să văd față de buget unde anume mă încadrez. Pentru că, după cum v-am spus, este foarte greu să îți faci un buget atâta timp cât nu știi cât cheltuiești la nivel de lună. Practic, ar trebui să îți monitorizezi plățile pe care le faci pe anumite categorii de produse 2-3 luni, cel puțin, și apoi să faci o medie să vezi cât anume cheltuiești pe acele tipuri de produse. Așa că totul se centralizează. Cât am dat pe mâncare, cât am dat pe combustibil și cât au costat alte cheltuieli, produse sau servicii pe care le-am achitat. Se face, bineînțeles, și un cost total. Un alt avantaj este că atunci când tot crești în sumă și vezi că te apropii de limita bugetului, începi să devii mai econom, începi să îți faci mai riguros planul de acasă. Un alt avantaj al bugetului este că îl poți împărți pe săptămâni. De exemplu, ai un buget de 2000 de lei pentru mâncare într-o lună, este evident un exemplu. Am dat aici și exemplu cu salariile, sunt niște exemple cu niște sume rotunde, astfel încât să ne fie destul de ușor de calculat. Dacă tu ai un buget de X lei pe lună pentru mâncare, atunci poți să împarți la 4 săptămâni, de exemplu, și să îți faci un buget săptămânal, astfel încât să nu te trezești că în 3 săptămâni ai cheltuit bugetul pentru 4 săptămâni. Există foarte multe soluții, depinde de tine cât vrei să fii de disciplinat și cât de mult contează timpul pe care tu îl aloci muncii și faptul că stai departe de familia ta și faptul că te trezești de dimineață și în curând vine iarna, pleci pe întuneric, te întorci pe întuneric de la serviciu și practic tu nu apuci să te bucuri de lumina zilei, nu apuci să te bucuri de ziua respectivă pentru că faci ceea ce trebuie să faci, nu ceea ce ți-ai dorit tu neapărat. Trecem la categoria de venituri.
Am pus aici veniturile la nivel de familie. Din punctul meu de vedere, veniturile ar trebui să fie la nivel de familie, iar familia ar trebui să colaboreze ca o echipă. Faptul că ținem banii separat înseamnă mai degrabă o lipsă de încredere și nu cred că putem să evoluăm împreună dacă nu gândim ca o echipă și dacă nu facem un efort comun. Prin urmare, după cum puteți vedea, am pus aici două salarii. Am pus și bonuri de masă și alte venituri suplimentare. Este ideal să existe alte venituri suplimentare și să nu te bazezi doar pe salariu. Cum spune Warren Buffett, dacă te bazezi doar pe salariu, este posibil să întâmpini probleme destul de mari, pentru că dacă nu-l mai primești o perioadă, vei ajunge să acumulezi datorii și vei ajunge să nu mai ai o sursă de venit care să îți permită să supraviețuiești, să mănânci, să plătești întreținerea, să plătești chiria sau rata și să acoperi cheltuielile de zi cu zi. Pe lângă mai multe venituri, varianta ideală este să ai venituri care să producă în funcție de ciclul economic. Să ai venituri care produc atunci și în boom-ul economic, când toată lumea cheltuiește în stânga și în dreapta, dar să ai și venituri care să se genereze în moment de recesiune sau în moment de criză economică. Deci, practic, îți poți nota aici care sunt veniturile familiei tale, ele se vor centraliza la nivel de lună și la nivel de an. De asemenea, am trecut aici și echivalentul în euro pentru a-ți face o vedere de ansamblu. De exemplu, dacă te gândești să-ți cumperi o mașină pe care să dai, să spunem, 20.000 de euro, trebuie să ții cont că înseamnă aproximativ jumătate din veniturile voastre anuale. Practic, veți munci jumătate de an, aproape, pentru a cumpăra acea mașină. Partea de cheltuieli am împărțit-o în investiții, în economii care apoi vor merge în investiții și am pus o sumă, pentru că știți că am un plan de investiții pe 10 ani, el este și pe 15 și pe 20 de ani, în urma căruia aș vrea să devin independentă din punct de vedere financiar. Adică aș vrea să îmi genereze un venit pasiv care să îmi permită să nu mai fiu obligată să muncesc. Cel puțin să nu mai fiu obligată să am un serviciu care să presupună, cum am spus mai devreme, să plec pentru întuneric de acasă și să mă întorc tot pentru întuneric. Adică să îmi rămână mai multă viață de trăit și să stau cât mai puțin pe un scaun în fața biroului și în fața calculatorului. Am pus această cheltuială ca fiind prima pe listă, mergând pe ceea ce a spus Kiyosaki, să te plătești pe tine primul, pentru că până la urmă este munca ta. Tu ai muncit în luna respectivă, prin urmare este cazul să te plătești pe tine primul. Însă pentru a ști cât anume ar trebui să notezi în această coloană, ar trebui pur și simplu să ai deja o imagine a bugetului tău. Pentru că dacă vei trece aici o sumă prea mare, cel mai posibil este să fii dezamăgit că nu o să te poți ține de plan. Este un efort prea mare. Pe de altă parte, dacă vei nota aici o sumă prea mică, este posibil să îți rămână prea mulți bani la final de lună, să-ți mai rămână bani pe care tu vei fi tentat să-i cheltuiești pe alte lucruri. La cheltuielile fixe am început cu rata pentru casă. Este practic cheltuiala cea mai mare din cheltuielile fixe, pentru că acolo se duc de obicei cei mai mulți bani. Acum, urmărind ce am notat, mi-am dat seama că nu am mai trecut și alte rate, însă, dacă voi doriți acest fișier, o să promit că o să adaug și alte rate în cazul în care pe lângă rata de la casă mai aveți și alte rate. Dacă aveți, evident, sfatul meu, știți prea bine, este să le închideți și să nu mai plătiți dobândă băncii și să ajungeți în ipostaza în care banca să vă plătească pe voi sub formă de dividend. Credeți-mă, după ani în care am plătit dobândă băncii, acum s-a întors roata și este un sentiment foarte plăcut să primesc bani eu din partea băncii și nu invers. Apoi am pus factura la curent, factura pentru gaze, care evident și aceste două diferă de la o lună la alta, de exemplu, partea de gaze pe perioada iernii va fi mai mare de atât, dar ar fi cumva bine să bugetezi această parte din timpul anului, adică să plătești și vara un pic mai mult. Apoi trebuie să plătim partea de internet și de televizor, factura pentru telefon, factura pentru întreținere în cazul în care avem așa ceva, eu nu plătesc întreținere deoarece stau la casă,
Partea de grădiniță sau școală a copilului, am pus aici o sumă, este evident un exemplu, poate să fie zero în cazul în care copilul merge la grădiniță de stat sau la școală de stat. Apoi am pus bugetul pentru mâncare, care iarăși diferă de la o familie la alta, bugetul pentru combustibil, care iarăși dacă nu ai nevoie să mergi la serviciu cu mașina, poți lua transportul în comun sau bicicleta, cu atât mai bine. Aici pentru tine va fi probabil doar transportul pe care îl vei folosi în weekend, să mergi cu familia la iarbă verde sau să mergi să faci o drumeție, sau dacă în weekenduri te plimbi doar în jurul casei, atunci este posibil ca acest buget să fie de zero. Evident că am adăugat și partea de educație, pentru că este foarte importantă. Eu aloc lună de lună o sumă pentru educație și îmi cumpăr cărți. Vreau să citesc cât mai mult și să reușesc să acumulez cât mai multe informații. Pentru mine este foarte important acest lucru și am în vedere în viitor să apelez și la niște cursuri, pentru că sunt multe, multe lucruri de învățat. Degeaba veniturile sunt mari, degeaba economiile pe care le-ai investit sunt bune, mari și profitabile dacă nu ai sănătate. Sănătatea este cea mai importantă până la urmă, pentru că fără ea nimic nu mai există. Prin urmare, am alocat un buget și pentru sala de sport. Evident, bugetul poate fi zero în cazul în care îți place să alergi în aer liber, așa cum îmi place mie, sau în cazul în care poți să faci sport, ești suficient de motivat, te motivezi singur, nu ai nevoie de cineva să facă asta pentru tine, îți place să mergi cu bicicleta, îți place să faci drumeții și poți să faci niște exerciții fizice clasice fără să fie necesar ca cineva să te îndrume. Dar dacă mergi la sala de sport, consideră acest lucru ca pe o investiție în sănătatea ta, atât fizică cât și mentală. Acestea sunt cheltuielile cele mai frecvente în cazul meu, de aceea le-am și notat pe listă și am încercat să mai adaug niște cheltuieli în plus, cum spuneam, partea de întreținere, de exemplu, care pentru mine nu există, având în vedere că locuiesc la casă. Dacă mai sunt alte cheltuieli pe care le aveți, pur și simplu trebuie să mai adăugați un rând și să vă asigurați că totalul le înglobează pe toate. În exemplul nostru, suma pe care o avem de achitat pentru toate aceste cheltuieli este de 10.000 de lei, reprezentând 50% din suma pe care o câștigăm la nivel de lună, la nivel de familie. 25% aproape merg către investiții și ne mai rămân 27%, respectiv 5.600 de lei pentru alte tipuri de cheltuieli. Ce am vrut să exemplific este că aici ne-a rămas o sumă mai mare decât suma din investiții. Tocmai de aceea spuneam că până nu cunoști efectiv ce cheltuieli ai, nu ai putea să știi ce sumă ai aloca corect spre investiții și spre economisire. Prin urmare, din punctul meu de vedere, trebuie întâi să-ți faci câteva luni un astfel de buget și apoi vei vedea care este suma corectă. În felul acesta am ajuns să fiu mult mai chipzuită cu cheltuielile pe care le fac. În primul rând că pot să văd la nivel de an cât de mult cheltuiesc pe anumite lucruri. Iarăși, putem face un exemplu la nivel de lună și la nivel de an cu prânzul. Să spunem că este 30 de lei pe meniu, prânzul pe care tu ai putea să ți-l cumperi de la cantină, în clădirea în care lucrezi, la nivel de lună, să spunem că lucrezi 20 de zile, atunci plătești suma de 600 de lei. La nivel de an, această sumă de 600 de lei se transformă în 7200 de lei. Deci tu plătești 7200 de lei să mănânci. Mai dădeam exemplul de mai devreme și cu cafeaua, 20 de lei cafeaua la nivel de lună înseamnă 400 de lei pe lună cafeaua. Dacă o adăugăm și pe ea la cheltuielile anuale, înseamnă 4.800 de lei. Dacă le însumăm pe cele două, înseamnă că noi plătim 12.000 de lei pe an. Atenție, 12.000 de lei pe an, doar ca să mâncăm la serviciu și să bem cafeaua de dimineață de la cafeneaua pe care o avem în drum. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până la capăt. V-aș ruga să-mi lăsați un comentariu în care să-mi spuneți voi cum anume vă centralizați cheltuielile, cum anume faceți să vă puteți monitoriza cât anume cheltuiți lună de lună, dacă aveți sfaturi
Din suflet vă rog să le lăsați într-un comentariu, pentru că, așa cum v-am spus, suntem o comunitate și este minunat să ne ajutăm reciproc, astfel încât să o ducem din ce în ce mai bine, să avem un trai cât mai relaxat, pentru că faptul că mergeam de la un salariu la altul cu cheltuielile mă făcea să fiu foarte stresată și nu știam cum anume o să mă descurc până la salariu cu banii. Așa mi este mult mai ușor să gestionez și pot să văd din timp cât anume am depășit și unde anume mă încadrez. Prin urmare, orice sfat este minunat și binevenit. De asemenea, dacă nu v-ați abonat, încă nu uitați să apăsați butonul de subscribe. Vă mulțumesc și aveți grijă de banii voștri, vă doresc o zi minunată!